Salutare prieteni! Astăzi vreau să vedem dacă este mit sau adevăr faptul că suntem obligați să punem fuzibilă înainte de RCCB. Să vedem de unde au plecat aceste discuții. Sunt o mulțime de comentarii pe net că am fi obligați să punem de către producătorii de diferențiale să punem fuzibilă în amonte. Vedem aici ce ne spune Adrian la un comentariu la un video al lui Ștefan, că scrie în fișa tehnică a diferențialului că ești obligat să pui în amonte fuzibilă. Ne spune chiar Ștefan aici că să punem o fișă tehnică în care scrie că se pune MCB în amonte de RCCB. Ne roagă chiar. Haideți să vedem dacă găsim să-i arătăm lui Ștefan. Ne uităm la ABB și dacă ne uităm la ABB o să pun aceste linkuri în primul coment. ABB ne spune că în upstream, adică în amonte, se pune fuzibilă de 100 de amperi în acest caz și ne mai spune că de asemenea este posibil să utilizăm circuit breaker, adică MCB, în loc de fuzibilă. Vedeți aici, puteți să vă uitați și în PDF. Cum am spus, o să pun linkul în primul coment. Deci ABB-ul nu are nicio problemă cu treaba asta. Scrie clar aici, pe un document oficial, că permite fuzibilă sau MCB. Bănuiesc că ABB-ul este un producător destul de mare ca să aibă încredere Ștefan în el. Haideți să vedem ce ne spune Ethan. Ethan ne spune așa, ne spune că fuzibile sau MCB-uri trebuie instalate înaintea RCCB-urilor. Deci aici e foarte clar, nu cred că există vreo urmă de îndoială și acest link o să vi-l pun în primul coment. Am făcut capturi direct ca să nu existe interpretări, să nu existe discuții vis-a-vis de corectitudinea documentelor pe care le cităm. Scrie clar aici, Ethan. Haideți să vedem dacă mai găsim și pe alții. Aici este de la un site care se ocupă de chestii din astea. Nu prea se vede nici aici vreun separator cu fuzibile. Se vede clar switch, disconnector, întrerupător. Să trecem mai departe. Aici am găsit chestia asta interesantă de la Siemens, în care un RCB este pus direct după contor. Mi s-a părut interesant să vă arăt și vouă chestia asta. Să vedem următoarea planșă. Avem aici de la Legrand, să vedem ce spune Legrandul. Legrandul spune așa: downstream RCBO, downstream RCBO și în upstream, în amonte, fuzibilă sau MCB. Deci chiar și Legrandul ne dă de ales. O să vedem și de unde a plecat confuzia asta a lui Ștefan. Ajungem din nou la ABB. ABB ne spune destul de clar că RCCB-urile fiind sensibile doar la curenții de scurgere către pământ, trebuie să fie înseriate cu MCB-uri sau fuzibile, evident în amonte sau în aval. Ideea este că cred că e destul de clară treaba. Haideți să vedem de unde a plecat și confuzia, de unde a plecat această idee că suntem obligați. Dacă ne uităm aici la Hager, o să vă arăt tot documentul imediat. Dacă ne uităm la Hager aici, observăm că în tablou, ce este în chenarul roșu, este tabloul general, nu există nici vorbă de fuzibile, cum este și normal, și observăm că fuzibila este de fapt în BMP, nu neapărat că ar fi fuzibilă, dar așa se numește la ei, Service Cutoff.
nu specifică să fie fuzibilă, dar în general poate fi fuzibilă. Cum avem și noi în unele BMP-uri de la case și evident pe scara blocului, pe palier. Haideți să vedem și altceva. Dacă ne uităm în acest document, o să pun link-ul și de aici. Asta este de la Hager. Deci Hagerul nu are nicio problemă să spui în casă fuzibile. În BMP, eventual, să nu mai existe confuzia asta. Și evident o să punem și link-urile despre care am vorbit în descriere. Este păcat că s-a ajuns la atâtea discuții în legătură cu asta și că se fac confuzii pentru că unii oameni cred că nu înțeleg ceea ce citesc sau confundă rezidențialul cu industrialul. Cam atât, cam asta a fost în acest video. Am vrut să ne lămurim în legătură cu treaba asta, dacă suntem sau nu obligați, pentru că e destul de important. Sunt oameni care nu ar vrea să-și pună fuzibile în tabloul general din cauza nenumăratelor dezavantaje și au fost convinși de această situație în care ar fi obligați de distribuitorii, de producătorii de diferențiale. Deci cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.